Astăzi facem vlog cu triciclul nostru. 3, 2, 1 și acțiune! Salut! Bine ați venit la un nou vlog. Astăzi o să vă prezint tot un vehicul cu 3 roți. Nu-i mașină, dar l-am luat că... De ce l-am luat? Că avem nevoie de el pe acasă, încoace încolo. Facem vlog cu triciclul nostru. Un model Thor Hobby electric. Umblăm cu acte. Tot. Nu mai mergem ziua de azi cu nimic. Ne prinde poliția. Avem talon, numere, tot pe el. Și asigurare și de toate. Numai că nu-i plătită. Oprește. Aici avem factura cu cât a fost. O să vă las o imagine pe ecran. Certificatul de înregistrare și manualul de utilizare cu garanția. Că ai putere. Nu știu câți are, voi citi de pe acte imediat. De tras traje. O să vă las și niște imagini să vedeți de unde venim, acolo jos undeva e casa noastră. Și am urcat până aici sus. Deci avem așa, model Thor Hobby. Viteză maximă 25 de km pe oră. Noi ne-am dus și cu 50. Are aici 3 trepte. Dacă totdeauna când filmez eu trebuie să bată ceva. Ori vântul, ori ploaia, ori săptămâna viitoare cred că ninge iară. Vezi? Am oprit vântul. Autonomie între 35 și 50 de km. Greutate totală maximă 500 de kg, jumătate de tonă. Greutate fără încărcătură. Numai el are 220 de kg. Cantitate acumulator, bateriile 5 bucăți, o să vă las și la alea o poză sau un video. Încărcare 3 amperi pe oră și se încarcă în 8 ore. Încărcătura totală, cred că ca să plătești curentul numai pentru ăsta, odată la încărcare vine 3 lei. Putere W, 1000 de W, transmisie, diferențial spate cu reductor, unghii de urcare, maxim 25 de grade, sistem de frânare, tambur față-spate și locuri, 2 locuri, dar intră și 10, în spate este loc. Bun, hai să vedem. O să vă mai las niște poze, niște videouri, că trebuie să-i trag și niște cadre și prezentarea de aproape. Bun, și astăzi o să vă fac prezentarea fratele meu, Andrei. Salut! Deci, de aici se pornește triciclul. Avem o frână de mână hidraulică. Aici accelerăm în față. Aici avem un buton și de reverse, să plece în spate. Avem 3 trepte de viteză, 1, 2 și 3. De aici pornim farurile. Dă-i drumul la faruri. Bun. Avem și semnalizării pe dreapta, după pe stânga. Astea și în spate. Și mai avem un buton de claxon. Deci cam astea sunt dotările de la bord. Aici avem și reductorul, putem cupla în spate și merge mai tare. Bun. Și în spate. Bun. Unde sunt bateriile? E deschis? Da. Bun. Mai avem aici în spate bateriile. 5 baterii. Da. Și
acolo scăblăra ele. Mai stai 2 minute că se uită lumea. Hai să deschid. Putem să deschidem și lateralele și în spate. Prima dată asta din spate, mă. Vezi, am udă jos. Ce nu de aia ai aici. Hai că urcat. E bun. Nu de noroi rota. Nu. E un pic mole. Vezi să nu te încorzi. Cam atât a fost și vlogul cu triciclu. Vă mulțumesc că v-ați uitat. Nu uitați să dați un like, un share sau un subscribe. Și vă mulțumesc. Ne vedem la următorul. Salut! 3, 2, 1 și acțiune. Deci. Salut! Bine ați venit la un nou vlog. Ce, nu sunt cadru, băgam mea și piciorul. Iar o vine vântul. Deci, este un model Thor Hobby. O să vă arăt actele, putere, pe unde mere, oricum astea le tai și fac iară. Dă numai să văd cum se aude, Andrei. Autonomie între 35, vântul. Unde fuge talonul, băgam mea și piciorul. Stai că
Telebagați. Autonomii are între 35 și 50. Bă, da, bate vântul. Transmisie, diferențial, dă-i. E dat? Da. Hai! Mă, cum e? Să vede sau nu? Da! Păi nu mă face să vorbesc. Și când ai drumul la video zi, vezi că am dat drumul. Bă, Andrei, dai semnalizările. Hai sus! Hai sus, Deluță! Bun, deci. Oprești. Oprești, mă! Oprești.